Bună ziua, oameni buni, bine v-am găsit la un clip. Doar ce am plecat de la cazare 10:30 ceasul și e cald și s-a dus bandit în față. Mergem până la un supermarket, luăm ceva apă, ceva de mâncare pentru astăzi și ceva de mâncare pentru amiază, mă refer. Iar apoi îi dăm să pută. Astăzi avem programați în jur de 130 de km de tet. Am rezolvat cu hardul, mai am de filmat în total cam 2 ore și ceva. Uite frumos cu trotineta. Băi, interesantă, dar nu știu dacă aș merge cu așa ceva, adică arborație old school, frate, ia uite, foarte interesantă. Foarte tare, nu știu. Da. Deci suntem printr-un câmp de floarea soarelui. Cât de tare. Traful oamenilor ăsta. Mai, ce urât un casan. Și mergem pe pădurice, pe tet, ușor, coerent, aferent. Nu ne grăbim foarte tare că băi, suntem obosiți. Suntem praf. Unele nopți nici nu putem dormi foarte bine și atunci clar se adună și noi dăm și cu închid viziera că îmi intră muștele și țânțarie și țânțarie. Muștele nu. Da. Noi mai dăm și cu Red Bull, cafeaua, dar nu face treabă. Nu ajută foarte mult la oboseală. Este și facem. Pe cât e de frumos, pe atât e de obositor. Da, bună treabă, uite, mai avem o urcare de aia nasoală, mă. Să ajung aici până undeva și să las pe banditul în față să se ducă. Gata? Gata. Da, dar nu știu dacă merge. Așa nu e cu BMW-uri. Are ceva de genul că e mult pietriș pe coborâre. Vreo 200 de metri, ceva de genul. No! God, please, no! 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 Blow up in the summer, have them yelling fall back. And I've always been ahead like an effing ball cap. Man, I came in the game like, whoa. Got a couple chains on me cause I like gold. They told me I'm the best and I told them I know. Cause when I'm in your town, every ticket I sold. Yeah, they saying I'm the man. Facts, bro. Lot of haters, tell me where they at though. I'm the new pop, all I do is rap though. Want me on your song, throw a couple stacks, yo. Woo! Everybody wanna do the same thing, yup.
That's why we ain't on the same page. Do my own thing and I maintain. Flow like Faine covoruri, a? Și setul cu ăsta aici, ce drăguț e. Da, cred că ne orientăm spre cazare, că suntem praf mai putem niciunul. Ne-am obosit de numai. Frumos setul ăsta, bine că am filmat, îmi place. what a song going mainstream. Going mainstream. Flow like what a song going mainstream. Just saying I'm the man. Facts, bro. Lot of haters. Tell me where they at, though. I'm the new pop. All I do is rap, though. Want me on your Ce să zic, în cazul în care nu mai apuc să filmez, nu știu ce viteză are asta. Da, în cazul în care nu mai apuc să filmez ceva interesant, o zi frumoasă, toate bune, ride safe și noi ne vedem și ne auzim în videoclipul următor. Hai, zi fain! mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream.